Uite ce ăsta. Cop. Da. Am luat o altă mitraliere care dura 5 bine care prima de glonțe și poate nu de aceea ci că mă rog. Iar ăsta mă face imediat. Adică serios? Unde e? Tărânil o strag. Unde e? Unde e? Uite-l! Uite-l! Dai! De ce mine? Ia-o pe asta, fraiere! Ia-o și pe asta! Nu! Mă mort! Live. Ok. Da. Nu, contează, hai, lasă. Da. Care mă un pterodactil cu jetpack. E destul de interesant. Dar să eu cu ăsta, cu tot. Are level up! Oh my god. Wow, nebule! Hai mă, vino! Dar din 2 ori ăștia se moară! De ce? Serios! L-am omor și pe el. De ce? N-am apucat să fac nimica. Adică, failed. Din nou! Eu nu știu cătare care mi-a dat failed. Asta, 4.5. Eram la ultima, da. La ultima. O să dureze ceva timp. Că trebuie să omor mai la rinocerul sau cum îl cheamă. Sau cum se numește. O să fie destul de greu. Abia îi dau damage, eu pe asta. Bă! Serios? Deci dacă îți tragi o piatră de aia, ești mort instant. E cam greu. N-ai ce știu. Da. Nu prea mă percepe bine, dar... Serios? Hai din nou, că poate reușesc. Reușim. Dacă vă place să apăsați un de like sau subscribe sau abonare. Dacă vă place, normal. Nu trebuie acum. Asta îl cheamă Azer până la Zharfan. Unde trageți? Stați, așteptați-mă și pe mine. Wow. Uite-l. Ia-o pe asta, fraiere. Nu l-am mort. Dai, bă! Nu. Dai! Dar haide, numai eu dau în el. Deci, bă, du-te și tu și dai. Dai, așa, da, dai. Dai. Nu vreau să mor. Dacă mai are puțin, mai are jumate.
M-a mort. Live. Ok. Da. Hai din nou. Loading. Mai repede. Așa. Unde-i domnul ăla? Unde-i domnul rinocer? Nu rinocer, bă, de la... Cum se numește? Eu ziceam rinocer. Rinocerul e altul, da... Haide! Viitor. Unde-i mă la mare? Uite, l-am găsit. What? Bă, ăsta se teleportează. Uite-l. No. M-a omorât. Bă, frate. Ok. Nu. Așa. Mai încerc o dată. Deci doar o dată mai încerc. 4,5 asta. 9 din 10. Hai, mă, repede. Dar nu e mișto că la asta mă dă singur. Și trebuie să-l omor eu. Singur. Unde-i? Unde-i Cloud? O, nebunule! Eu, pe asta. Dar arma asta dă cam încet. Și ceva, mă. Cum mi trage la aer, bă? Uite, bă, nu! Nu mă așteptam să mă moare atât de repede. Abia am apucat să o lovesc. Serios? Da. Cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut, apăsați like, subscribe și alte chestii. Pa, pa!